mes balises, mes dérives. Je m'inscris au silence. Quand j'ai mal aux idées, j'écris des mots de fièvre. Am spiritul labirint. În el îmi caut reperele și derivele. Mă înscriu în tăcere. Când ideile îmi sunt suferinde, scriu cuvinte cuprinse de febră. Si je te rencontrais avec tes doutes et tes espoirs ouverts sur l'existence, je saurais que nos pas doivent écrire le chemin. Si je rencontrais Dieu, je ne saurais rien faire qui puisse sauver son âme. De te-aș fi întâlnit cu îndoielile și cu speranțele tale deschise spre existență, aș fi știut că pașii noștri trebuie să scrie drumul. Dacă l-aș fi întâlnit pe Dumnezeu, n-aș fi știut să fac nimic care să-i poată salva sufletul. Je dénoue à ta peau le hasard de mes doigts. Au corps à corps de toi, tu les laisses survivre. Je ne sais plus que toi, ouverte à la caresse, perdue sous le frisson, je te dessine sur le sable des draps. Îți leg pe pielea ta hazardul degetelor mele. Pe trup, acorduri ale tale, le lași să supraviețuiască. Nu știu mai mult decât tine, deschisă mânghierii, pierdută sub fremătare, te desenez pe nisipul cearșafurilor. C'est à Hélène, ma petite sœur, qui est décédée. Oui, je sais. Petite sœur perdue, passée dans le silence, je te sais dans mon ombre. Je te dirai demain pour conjurer l'absence. Je te dirai hier pour conjurer le vide. Je te dirai encore pour simplement te dire, tu me manques. Pentru Elen, surioară pierdută, intrată în tăcere, te știu în umbra mea. Îți voi spune mâine ca să conjur absența. Îți voi spune ieri ca să conjur vidul. Și îți voi spune încă doar pentru a-ți spune mi-e dor de tine. Le tapage incessant des larmes et des couteaux. Ces visages en apnée en quête d'un sourire. Les lendemains du rêve. Le silence complice du sang et des nuages. Comme une oasis, ta tête sur mes genoux. Larma neîncetată a lacrimilor și a cuțitelor. Aceste chipuri în apnee, în căutarea unui surâs, ziua de după vis. Tăcerea complice a sângelui și a norilor. Ca o oază îți pui capul pe genunchii mei. Du plus loin de nos pas où nous mène la ronde, le monde qui coule me surprend de son sang. Derrière les coups de griffes, les hurlements des loups, il me reste, aux raisons du voyage, à vol d'oiseau, ma vie à contre-marge.
din locul cel mai îndepărtat al pașilor noștri, unde ne poartă vârtejul vieții, lumea care curge mă surprinde cu sângele ei. În urma încleștării ghearelor și a urletelor lupilor, îmi rămâne, ținând cont de drumul neabătut, doar viața în contralimită. Dans l'étrange labyrinthe de l'être et des saisons, j'ai gardé caché au grenier de mon âme quelques bûches buissonnières. Je suis devenu boiteux de l'âme. În straniul labirint al ființei și al anotimpurilor, am păstrat ascuns în hambarul sufletului câteva buturugi de prin tufișuri. Am devenit șchiop de suflet. Le diable est venu, courbé. Il portait sur son dos tous les prétextes de Dieu. Il boitait. Par charité humaine, je lui ai ouvert ma porte. Diavolul a venit încovoiat, purta în spate toate pretextele lui Dumnezeu. Șchiopăta. Din milă creștinească i-am deschis ușa. Un jour viendra le temps de suspendre mon linge, de laisser à l'espace mes années à l'envers. Mon âme écartelée au jeu inéluctable, mon cœur à deux battants fermés sur l'impossible, je donnerai aux cendres mes raisons asséchées. La mort est un vieux chat sur un radiateur. Într-o zi va veni vremea să-mi atârn albiturile și să dărui neantului anii mei de andoasele. Sufletul meu, sfâșiat în jocul ineluctabil, inima mea cu două părți bătând, închisă pe imposibil, voi da cenușilor certitudinile mele secate. Moartea e un motan bătrân pe un radiator. Chaque fois, je dois essuyer mes poèmes. Le verbe les encrasse de poussière et de suie, puis je les pose, brillants, presque neufs, sur la page outragée. Ils me regardent alors, avec leurs yeux tronqués. De fiecare dată trebuie să-mi șterg poemele. Verbul le îmbâxește cu praf și funingine. Apoi le așez strălucitoare, aproape noi, pe pagina ultragiată. Ele mă privesc atunci cu ochii lor mutilați. Ton sourire, j'y vole aux papilles du temps la tendresse des lèvres. De ta bouche à tes reins, j'ai pris goût au voyage. Surâsul tău. Din el fur papilele timpului, tandrețea buzelor. De la gura și până la coapsele tale am prins gustul rătăcirilor. À mes filles, Clara et Lucie. Dans la logique du temps, au rite des passages, je vous sais, belle et rebelle, libre, prête à changer les routes que je vous ai laissées. Fiicelor mele, Lucie și Clara. În logica timpului,
în riturile trecerilor vă știu frumoase și rebele, libere, gata să schimbați drumurile pe care le-am lăsat. Dans la démesure d'un livre, ouvrir les portes de la nuit pour laisser s'échapper les âmes des poètes. În nemărginirea unei cărți, să deschidem porțile nopții pentru a lăsa să zboare sufletele poeților. Mes oiseaux ont des plumes à fleurir les pensées de traverse. Ils sont d'un autre espace, de marbre et de papier. Mes oiseaux ont des becs comme des poings serrés, à effacer les cages, à plier les nuages, à briser les limites. Păsările mele au pene să înflorească orice gând cheziș. Ele sunt dintr-un alt spațiu, de marmură și de hârtie. Păsările mele au ciocuri ca pumnii strânși să șteargă cuștile, să strângă norii, să depășească limitele. Réveil de brume et de fatigue. La radio ronronne. À l'odeur du café répond le son du monde. Sur les soleils couchants à l'envers de la terre, j'écoute nos babiles et leurs tristes voyages. Le jour, à la fenêtre me tutoyant déjà. La rue monte à ma vie par l'écho des poubelles. Je n'ai pas envie d'aller travailler. Trezire de brume și de obosel. Radioul bâzie. Mirosului de cafea îi răspunde sunetul lumii în apus. Când soarele își află drum spre alte lumi, ascult flecărelile noastre și tristele lor drumuri. Ziua la fereastră, deja tutuindu-mă, strada urcă în viața mea prin ecoul pubelelor. N-am chef să mă apuc de lucru. Et c'est le dernier, on peut le lire. Et là, 79. C'est le dernier texte. J'ai compris. Oui, J'ai trouvé déjà. oui, traduit par Valerius Stancu. Tout le livre. L'espace de nos doigts serrés sur l'infini, le jeu de mes désirs, les chemins en exergue au regard de mes pas, le ciel des lendemains, les greniers de nos jours, aux enjeux des poubelles, les rivages et les vents, des idées et des songes, les ailes du voyage, mon vieux radeau de paille, de doute et d'illusion, le hasard des troupeaux au hasard des bannières, le feu des mandragores à faire bander les morts, mon cœur sur la balance, le pavé des mots justes aux idées relatives, une pomme à croquer les paradis perdus, sur le vieux palimpseste de l'écho et du temps, je cherche mon inventaire. Spațiul degetelor noastre strânse peste infinit. Jocul dorințelor mele, drumurile inscripționate în privirea pașilor mei, cerul zilelor ce vor veni, hambarele zilelor noastre în miza pubelelor, țărmurile și vânturile ideilor și visărilor, aripile călătoriei, vechea mea plută de paie, de îndoieli și de iluzii, hazardul mulțimilor la hazardul flamurilor, focul mandragorelor ce virilizează până și morții, inima mea în balanță
pavajul cuvintelor potrivite pentru ideile relative, un măr care săronțăie paradisurile pierdute. Pe vechiul palimpsest al ecoului și al timpului îmi caut inventarul. Mulțumesc!